O lălăială. Protagonistul strică tot serialul. De unde l-ați găsit pe ăsta? De la coada vacii? Ce citești, mă? Comentarii pe rețelele de socializare despre serial și despre mine. Cine comentează, mă? Toți. Lumea intră pe net și-și dau cu părerea. Toți sunt experți. Păi ce ești, bă, nervos? Ce e de bine, e de rău? Zici și mie, nu te... Auzi, ce față de țăran are ăla din rolul principal. Tu de ce râzi? Și-a dat seama că semeni cu mata. Dacă semănai cu mine, spunea, uite, bă, ăsta seamănă cu Terry Savalas, cu Yul Brynner, nu? Cu cine? Ești actor, nu țăran, mă. Lasă-mă în pace, nu vezi că sunt nervos? Al cui nepot o mai fi și ăsta? Al lui bunică. Pe bune, frate, ce hater!